Identitatea culturală. Cultura la noi acasă. Îmi cer scuze, mamă, dacă ți-am greșit până acum. Pare rău că până acum am transformat vernică să învin tot, dar îți promit, mamă, că am să fac tot ce-am să pot. Cât e de bine să te știu lângă mine, vei rămâne în sufletul meu. Unde-ți e locul, îmi vei da putere când mă voi juca cu focul. Trebuie să știi, sunt pregătită să lupt și-am pe inimă un mare scurt. Îmi cer scuze, mamă, că timpul nu mi-a permis să te bucur mai ales așa cum ți-am promis. Că dorul mă omoară și încerc, m-a făcut adult un copil uitat de vreme, parcă prins în trecut. Cât mi-e de bine să te știu lângă mine, vei rămâne în sufletul meu. Unde-ți e locul, îmi vei da putere când mă voi juca cu focul. Trebuie să știi, sunt pregătită să lupt și-am pe inimă mare scurt. Eu știu, mamă, cât ai tras să fii lângă mine la orice pas, să-mi oferi tot, să nu-mi lipsească nimic, să fiu fericit așa cum ți-ai dorit, cum ți-ai dorit. Vei rămâne în sufletul meu, unde-ți e locul, îmi vei da putere când mă voi juca cu focul. Trebuie să știi, sunt pregătită să lupt și-am pe inimă. Vei rămâne în sufletul meu, unde-ți e locul, îmi vei da putere când mă voi juca cu focul. Trebuie să știi, sunt pregătită să lupt și-am pe inimă. Și-am pe inimă, și-am pe inimă un mare scurt. Bună seara, dragii noștri, bine ați revenit în Cetatea Culturală. Am lângă mine doi invitați, oameni speciali, două voci de care mi-a fost dor și de care ne vom bucura împreună în această seară. Este vorba despre Laura și Cristi Bordaș, o familie muzicală. Vreau să vă prezentați. Laura, o să începem cu tine, pentru că tu, doamnă, domnișoară... Doamnele înainte, sigur. Doamnele înainte. Mai e o domnișoară, da, afară. La plimbare în parc. La plimbare. Tu, proaspătă mămică, cu un pui de om atâta de scump, care a fost aici în studio, înainte de a începe emisiunea și s-a împrietenit cu noi. Vorbește-ne puțin, Laura, despre tine. Bună seara tuturor, mulțumim de invitație. Mare ne simțim foarte bine aici și așa să mă prezint puțin pe scurt. Mă numesc Bordaș Laura Claudia, am 23 de ani împliniți și îmi place foarte mult muzica. Pasiunea pentru muzica a pornit din familie. Părinții mei ascultau foarte mult Cenaclu Flacăra la pick-up. Da. Și am prins drag, am întrebat, mama, ce trupă e asta? Cine cântă acolo? Vreau și eu. Și atunci ne-au dus la serie de for care existau mai de mult și am prins drag de acest gen de muzică și, Doamne ajută, am ajuns și să cânt. Da, pentru că Dumnezeu ți-a dat și o voce minunată cu care cucerești publicul. Mulțumesc! Moștenesc pe mama, am prins drag și de chitară, apoi de pian, de fluier, am învățat la pedagogic la fluier și testez tot ce mai este, nu? Da, zic niciodată nu!
Așa este. Tu ești deschisă. Ești deschisă, da, să înveți, să te dezvolți, da, să faci muzică cu adevărat. Exact. Am început cu muzica ușoară, am mers la concursuri, apoi am continuat cu muzica folk, am întâlnit pe Cristi, am mers împreună, am început să facem un duet superb, am absolvit liceul pedagogic, învățător, educatoare, unde, bineînțeles, îmi place foarte mult să lucrez cu copii și cântăm. Păi da, muzica cântăm își are un loc special și acolo, seama, în clasa de copii. Și dai seama ce frumos e când mergi cu chitara în fața copiilor și cântăm împreună, sunt fascinați. Și da, cam asta ar fi, îmi place muzica, îmi place să călătoresc, îmi plac oamenii. Îți place și să fii mămică. Îmi place să... Vai, deci ador să fiu mămică. Și o mămică tânără și frumoasă. Da, când o să mai crească micuța o să vină și ea să, cu să spună și ea câteva cuvinte. Cu siguranță. Bun, să lăsăm și pe Cristi acum să se prezinte. Mă numesc Bordaș Cristian, cred că știți deja, și legat de partea asta artistică, pot să spun că, deși am cochetat din copilărie așa, cu zdrângănitul, la chitară ziceam zdrângănit, pentru că pe atunci nu știam să cânt cum trebuie, partea artistică a început să se dezvolte mai târziu. Adică multă vreme am cântat la nivel de amator, cu diverse ocazii, în festivaluri de folk, așa. În timp ne-am dat seama că sună mai bine la nivel de trupă, m-am ocupat de partea de compoziție, în special pe aici, pe acolo, mai versuri, mai corecturi. Și apoi am cunoscut-o pe Laura, am avut o primă formulă cu tobe, cu bas, am încercat o perioadă, apoi l-am luat pe fratele meu, Marius, care acum se ocupă de partea de orgă. Acum, în această seară, am venit în varianta acustică, doar voce-chitară, pentru că așa se procedează muzica folk. Deși există varianta și noi avem piesele, le-am adaptat acum ce cântăm astă seară într-o variantă mai ușor simplificată, pentru că varianta de concert este un pic mai amplă și mai deschisă. Acum suntem la varianta Nova Band cu Laura și cu Marius, în care cântăm cu mult drag și spor folk-ul, care este primul gen de muzică care ni s-a lipit de suflet, datorită versurilor, datorită ceea ce transmite. Și sensibilității pe care voi o aveți pentru acest gen de muzică, pentru că trebuie să iubești poezia ca să cânti muzică folk. Da, asta e o chestie paradoxală. Îmi dau seama că oricum aș încerca să compun alt stil de muzică, tot folk îmi iese. Deci Laura tot timpul mă atrage atenție, atunci înseamnă că pe compoziție trebuie să rămân la zona folk, pentru că acolo mă descurc mai bine. Așa, hai să mai vedem ceva. Mai cântăm ceva. Sigur, mai adineauri am început cu cea mai nouă compoziție noastră, care se numește Cântec de ziua mamei. Acum este de înțeles că avem și noi un bebe și cum este cu mamele, ceea ce o melodie pe care o dedicăm tuturor. Și textul e tot al vostru? Textul l-am primit întâmplător din partea cuiva. Zicea, uite, a scris o fată tânără care și-a pierdut mama un text. Ia vezi, se poate face ceva. Și întâmplător, datorită, oarecum, nu știu, transmite un sentiment direct. Nu este un text complicat, nu este o filozofie în el, dar transmite un sentiment clar și pur. Exact așa ca și fata aia tânără de vreo 15 ani sau cât are. Și noi, prin mici adaptări, mici schimbări de text, am reușit să facem melodia care este prezentată ca fiind ultima, cea mai nouă compoziția noastră. Acum o să ne întoarcem mai la început și o să cântăm prima piesă pe care noi am înregistrat-o aici în studio la Pecica, cu Mircea Igrișan, în studio Casă de Cultură, care se intitulează Mai vine o vreme. Nu este cea mai veche piesă compusă de mine, dar este prima care noi am scos-o pe YouTube. O știu și vreau să o ascultăm în emisiune, să se intitulează Mai vine o vreme. Și te invităm să cânti cu noi. Bun. Când iaua a căzut și fața ta s-a luminat, mă arată-mi
așezat într-un șablon banal. Și ca fraful de pe drum, când treci un călăresc fatal, mi-am ridicat și risipit în nord-est-cum. Mai vine o vreme când regăsim iluzii frumoase și ne iubim. Mai vine o vreme când regăsim cenușii și goi. Alte ninsori s-au așezat peste planete în univers. Am înghețat și urma pașilor s-a șters. Mai vine o vreme când te găsim Am participat ca și spectator la concertele voastre, predonam și eu cu voi, de acolo, din public. Cred eu că avem mai multe compoziții care sunt drăguțe și care se pretează la cântat, da. Și cu refrene memorabile. Așa este. Sperăm. Dar întrebarea mea este, de ce pare atât de trist acest cântec? Întrebarea este foarte pertinentă, pentru că perioada mea de început de compoziție, dacă se observă, chiar piesa ce-am cântat-o adineauri, înaintea ei, este într-un ton optimist, deși textul este trist. Da, pot să zic că mi-am făcut simțită prezența în piesă. Ești drăguță. Da, și în perioada mea de început am avut contact cu Cenaclul Totuși Iubirea, unde am și debutat la Adrian Păunescu, și acolo toate piesele care le știam erau gen Tatiana Stepa, da, da. Toate erau triste, toate erau melancolice. Toate la minor? Sau în game minore? Nu neapărat la minor, dar în game minore. Acum noi gamele le luăm după înălțimea vocii ei. De exemplu, piesa anterioară, deși a fost în structură de la, era în do minor. Și am fost influențat de stilul acela melancolic de cântat, deși am tușa mea personală la melodii și nu se aseamănă cu alte piese. În timp, mi-am dat seama că genul ăla de piese te predispune la o stare interioară foarte depresivă. Și atunci, încet, încet, piesele le-am făcut mai optimiste. De-aia, când o să ascultăm, o să se observe după cât de triste sau de vesele sunt piesele, perioada în care le-am compus. În ultima vreme am compus mai mult major. Mă bucur faptul că ați ajuns mai la piese mai optimiste, care pur și simplu îți creează o stare mai de bine decât aceea de... Deci și nostalgia, mie îmi place nostalgia întotdeauna, pentru că anotipul meu preferat este toamna. Și toamna ce este, de fapt? O nostalgie, da? Da, se pune echilibru. Sigur că da. Și mie îmi place să ascult. Când eram adolescentă, ascultam, așa cum zici tu, de Cenaclu, ascultam piesele din Cenaclu și de multe ori lacrimile curgeau, dar îmi creau așa o stare pe care nu puteam să mă explic de ce mie îmi face bine. Și interesant ce se întâmplă. Eu cred că pe măsură ce înaintăm în vârstă, ne dorim altceva. E o terapie. Probabil. Cred că da, este o problemă de ordin psihic, pot să spun așa, pentru că am observat oamenii care au cântat piesele foarte triste, ceva în viața lor era și așa de trist. Cel mai bun exemplu este în Tatiana Stepa. Da. Și dacă observăm, oamenii ăștia s-au dus destul de devreme dintre noi. Și atunci am zis că nu mai vreau așa, prefer să fiu ca și Baniciu. Așa. Deși piesele au o factură, încă o tușă, încă puțin la text, să zicem, așa s-a nimerit să fie. Am și piese mai vesele, ca și text, dar primul text care noi l-am cântat acum
era mai trist pentru că așa a fost persoana care a scris-o. Așa care și-a pierdut mama. Dar noi am vrut să o facem optimistă piesa, păi, să fie veselă. Reușit, da. Pentru că nu ne-am fi dat seama, dacă voi nu ați fi spus, da, că despre ce textul vorba. A fost scris de o fată care a suferit da. Din cauza mamei. Și nu mai vrem să fim în situația în care, din punct de vedere interior, te afectează gândurile și sentimentele, te afectează pe termen lung. Foarte ca bine. Și sănătate. Mai ales pentru că de acum înainte voi aveți încă un viitor da. Mult, mult, mult spre mai înalt. Pentru da. Că o aveți pe Daria. Da, știi cum îți vine deja să compui cântece pentru copii? Mai vesele, cu vesele. În jur. Da, sigur da. Că da, sigur. Și eu sunt convinsă că peste câțiva ani, câțiva anișori, o să fie și ea cu voi pe scenă da, și să pară, o să cânte și ea. De obicei se da? Moștenește sau da. Ce vezi înveți. Dacă ai un părinte care este învățător, educator, tin să ai înțelepciunea lui, tin să fii un om erudit. Pentru că ai un exemplu de factura asta. Dacă ai pe cineva care îți cântă în casă toată ziua, până la urmă ceva se prinde de tine. Se moștenește ceva din ceea ce vezi în jurul tău. Așa este. Pentru că ne aflăm în luna iulie și nu de multă vreme ne-am despărțit de iulie și nu de multă vreme ne-am despărțit de luna iunie, vreau să trec așa puțin în revistă evenimentele care s-au desfășurat la noi la Pecica în această lună, pentru că o vreme am lipsit din cetatea culturală și ni s-au adunat, începând cu organizarea Zilei Copilului, cu concursul Tip Top Mini Top pentru cei mai mici dintre pecicani, care s-au desfășurat în preajma zilei de 1 iunie. La fel, tot în acea perioadă am participat împreună cu o delegație a județului Arad la Viena, la Sărbătoarea Românilor de acolo. Eu am reprezentat orașul Pecica. Împreună cu mine a fost colegul meu din Cenaclu, Ioan Vasile Marcu, și am făcut acolo o priză bună cu românii care suferă de dorul românismului. Deci am așezat acea picătură de românism acolo în sufletele lor și am împărtășit momente minunate. Tot în luna iunie au avut loc festivitățile de încheiere a anului școlar, așa, pe cicluri, începând cu ciclul primar, gimnaziu, liceenii au fost primii, bineînțeles, pentru că ei s-au pregătit deja pentru bacalaureatul care este încă întoi și le urăm succes la examene. Apoi am mai avut ziua IEI, în 24 iunie, un eveniment organizat în Cenaclu Luciane Mandi. Locația a fost de această dată ferma de bivoli. Acolo am și sărbătorit aniversații lunii iunie pe colegii noștri Camelia Chifor și Gilbert Ghicolescu. Am avut participare și din partea oficialităților. Domnul primar a fost alături de noi, domnul viceprimar la fel. Am avut și oameni din comunitate care au vrut să vadă ce se întâmplă acolo. Am sărbătorit IA, am sărbătorit Sânzienele, am sărbătorit nașterea Sfântului Ioan Botezătorul, pentru că toate au fost așa, ca un 3-in-1. Și evenimentul care a încheiat luna iunie a fost ziua satului Turnu, în 29 iunie, sâmbătă, cu un spectacol care s-a desfășurat în parc acolo, la Turnu, în aer liber. Divertisment, de toate, muzică ușoară, muzică folk, muzică populară, jocuri populare, dans modern, tot ce a putut să încapă în programul care a început la ora 19, s-a încheiat la ora după ora 24, puțin. În aceeași perioadă, formația de jocuri populare a ansamblului folcloric Păstătorii Tradiției, care își desfășoară repetițiile la Casa de Cultură, au participat la Zilele Aradului în localitatea Tübingen din Germania împreună cu Consiliul Județean. Ei au dus jocurile și tradițiile noastre locale și au avut un succes răsunător. Se află pe Facebook postate filmări de la evenimentele care s-au desfășurat acolo. Ei s-au întors
fericiți că și-au atins scopul. Cam asta s-a întâmplat în luna iunie. Luna iulie are evenimentele ei despre care vom vorbi într-o altă intervenție. Și acum să mai cântăm ce vreau. Când vorbeai de cetatea culturală, o să cânt o melodie mai din perioada aia când vorbeam de Cenaclu și de Adrian Păunescu, care se numește Prima nebunie. Noi am făcut și un videoclip la un moment dat și legătura cu cetatea e că ne-am filmat-o la cetate la Șoimoș. Foarte fain. Cea mai mare parte din ea mi s-a părut foarte drăguț acolo printre ziduri. Și plopi se frâng și frunza mai cade peste noi. O caldă libertate în suflete vibrează, nesiguri și tomnatici pășim în lume goi. Ne liniștăm pe soară, e prima nebunie, urmează remușcarea și tot ce-am fost noi doi. Fără de tine lumea îmi pare mai pustie, fără de tine cerul e într-una plin de noi. La cetatea Șoimoș. La cetatea Șoimoș. Videoclip. Da. Ne-am pus creativitatea la încercare. Foarte fain. Da, voi aveți videoclipuri foarte frumos realizate. Da, făcute din noi prin încercări. Nu sunt extraordinari, dar pe timp, pe cum a trecut timpul, au devenit ceva mai bune. N-am avut capacități foarte dezvoltate tehnic. N-am avut aparate și camere cu foarte mulți pixeli, sau cum se spune, dar n-am încercat noi. Noi am înregistrat cele mai multe piese. Și ați avut idei bune. Da, da. Și aici se simte stofa aia de actor. Este ceva. Am încercat variante. Eu m-am ocupat de înregistrări, Laura de montaj. Facem foarte așa împreună frumos lucrurile. Foarte bine vă împlătiți voi. Și vocile, și munca, totul se face... Să știi că nu a fost dintotdeauna așa la început, eram fiecare în altă direcție, aveam timbruri diferite, intonații diferite, ne-a trebuit un timp să ne omogenizăm. Dar ați reușit foarte bine. Sperăm. Pentru că mă uitam la voi și vă ascultam și eram fascinată de felul în care reușiți să vă sincronizați și cum vă simțiți unul pe celălalt. Asta deja e rutină. Da, exact. Da, și să știi că piesele astea nu le-am repetat de multă vreme, acum am făcut o mică adaptare față de cum le cântăm de obicei, pe aici, pe acolo.
și cred că numai o repetiție sau două am făcut așa pe scurt cu câteva piese, deși noi avem repertoriu foarte larg în toate domeniile. Mă surprindeți. Dacă faci ce-ți place, îți iese, așa cu este, pasiune. Așa este. Dar în timp e adevărat că dacă o să cânți multă vreme cu cineva, cu o trupă, o să te simți la un moment dat. Da, este o chimie. Te omogenizezi, îl simți, simți unde, unde poți să intervii, unde nu. Deci eu simt. Și nu facem tot timpul la fel, nu tot timpul în același manieră cântăm, dar... Dar nici nu se poate să cânți în aceeași manieră, pentru că poate nu ai întotdeauna, n-ai întotdeauna aceeași stare. N-ai aceeași stare, dar există roboței care pot să facă același lucru la fel. Există oameni care pot să facă același lucru. Dar nu-i cazul nostru. Nu-i cazul nostru. Dar mie nu mi se pare că e natural să... Nici nu e natural. Deci natural e când mai schimbi ceva... Nu întotdeauna, nu repeți, pentru că așa cum zici, în linii mari trebuie păstrate anumite da, forme, dar întotdeauna a fost la liber, care vrea să improvizeze și nu întotdeauna pe scenă iese cum vrei tu cu cineva care, de exemplu, nu știi. Am avut o boșară în spate care nu ne știa piesele și el bătea în ritmul lui și atunci mi-am dat seama că dacă vrei să fii profesionist, trebuie ori să ai timp de repetiție cu persoana aia, ori să faci fără. La început mai încercam, că ne plăcea aerul acela de boem, jam așa, session, da. Boem așa de Woodstock. Da, da. Dar întotdeauna iese. Uneori iese interesant. Iese cum nu te aștepți. Poate n-ai fi făcut în felul ăla. Dar altă dată poți să iasă să sune rău. Și atunci improvizațiile de manieră complicată, mai bine să le lași deoparte. Așa e. Și să rămâi unde știi că sună bine, să faci unde știi că poți să faci. Da, sunteți de admirat că aveți deja compoziții destul de multe și reușiți să vă cântați piesele voastre. Pentru că atunci când cânți piesa altcuiva, când cânți un cover, interpretezi în stilul tău. Și întotdeauna lumea raportează la original. Inevitabil. Inevitabil. Aici, deci aici greșește multă lume. Când am debutat la Adrian Păunescu, m-am dus cu o melodie... Apropo de piese triste, așa, Copii fără părinți. Așa mi s-a lipit mie textul ăla, mi se părea interesant, am făcut o melodie. Și era unul care a comentat acolo pe YouTube, dar piesa asta o cântă și Tatiana Stepa de 1000 de ori mai bine. Aha. El nu-și dăduse seama că e altă melodie pe același text. Se întâmplă, în cenaclu erau mai mulți care cântau același text în două, trei maniere diferite. Două, trei stiluri și melodii diferite, dar nu o sesizat. Bine, da, în stilul ei suna bine, eu mi-am asumat o melodie, eu nici nu știam care... Melodie pe textul păi ăla. Păi, dar câte nu se repetă? Da. Deci, în câte melodii da. Nu se repetă textele? Sunt. Pentru că găsești un text care îl simți, îl găsește și altcineva. Da, da, n-ai da. De unde să știi tu că și el compune. Și atunci, la un moment dat, îți spune cineva, ei, vezi că și nu știu cine are pe da, textul da, da, și ăsta. Are impresia, poate, de multe ori, dar tu nu cânti bine melodia. Bă, păi da, cânt bine că eu am compus-o, dar... Te compară probabil cu persoana sigur, care a sigur. Compus. Eu nu știam de textul ăsta că îl cânta Tatiana Stepa, l-am auzit cu la câțiva ani după ce am compus-o. Mm-hmm. Că avem și o melodie iară pe text al lui Adrian Păunescu, aia cu Să fiști tu un moș căciun, o piesă foarte frumoasă. Are și Andrei Păunescu o melodie, dar nu se apropie nici pe departe la stil și la stil de compoziție. Bineînțeles, că nu e la stilul lui. Așa, eu... Am să citesc o poezie din volumul meu, Flor de Tei, pentru că suntem în luna iulie, iulie se numește, iulie cuptor. Pentru că eu nu prea iubesc vara când e așa fierbinte. Cu scâncet nesfârșit se zbate vara, să încingă în trup dorințele de foc, să țină miezul orelor pe loc, ca într-o baladă sub geamăt vioară. Prăjit și fostul lan unduitor a înțepenit în spicele bolnave de dorul macilor uciși sub ape ce-au revărsat potop de cald din nor. În vechiul ram al teiului umbrit de-ndestulatul larg potop de frunze, cu tresărit privirii nepătrunse și cântul păsării a amorțit. Oftează adânc în iarbă cât un greier, în așteptarea clipei de răcoare, purtându-și greu chitara călătoare, chiar istovit de-al zilei lung cu treier. Doar floarea soarelui zâmbește larg, cu chipul inundat de prea lumină, de cât a așteptat vara să vină, să-și ancoreze fața la catarg. În mine
Doarme gândul călător, din când în când, visând clipe ușoare, când norii lasă umbre peste soare, purtând al primăverii dulce dor. Dar sufletul, rămas la toate rece, cu resemnare vara își petrece. Dragii mei, să nu vă fie grea vara. Mulțumesc, Cristi, pentru că te-ai jucat puțin. Se potrivește cel mai bine. Asta dă o atmosferă de cenaclu adevărat și bine să ne simțim așa cât mai live. M-am simțit floarea soarelui. Da, floarea soarelui, pentru că ea e plină de lumină. Chiar la turnul, la ziua satului, cineva lăsase o floare a soarelui cu codiță cam atâta, acolo lângă scenă. Unde e acum? În vaza mea, acasă. Am dus-o acasă și mă tot uit la ea în fiecare zi, că deja a început să scuture așa din un fel de polen pe acolo lângă vază, unde stă. Stă pe pervazul ferestrei din bucătărie. Da, îți luminează? Luminează, da, e adevărat. Floare de soare, eu așa-i spun. Și-ți face vara mai frumoasă. Da. Cel mai frumos e când stau la răcoare și privesc căldura de afară. Dinăuntru. Aș vrea să vorbim puțin, Cristi, despre viața ta de actor. Poate cel mai bine era să spun că acum nu vreau să vorbesc pentru că sunt în concediu. Păi, atunci și mai bine. Vorbești cu nostalgie. Da, vorbesc cu mult drag și pot să spun că este o completare a ceea ce fac. E bine să faci în viață ce-ți place, altfel viața pare fără sens. Nu rămâne nimica după tine. Cel mai bine, când faci un lucru, să-l faci așa, cum zicea cineva, dacă ești măturător, să mături așa de bine, încât cine trece pe acolo să zică, uite, aici a trăit odată un măturător extraordinar. Poate că nu sunt cel mai bun actor din lume, dar ceea ce fac îmi place. Se vede. Și sunt aproape de copii, suntem în situația în care și eu am terminat un profil, puteam să fiu profesor în continuare, nu s-a lipit foarte bine situația de mine, deși în viața mea privată am tendința de a dăscăli și de a da sfaturi și de a da exemple și de a corija și de a face tot fel de lucruri care ar putea ajuta o persoană să devină. Dar în momentul acela parcă nu am simțit că vreau să fac aia. Și acum am găsit un mod în care să fiu aproape de copii și să fac toate astea alte pe lângă. Adică să fac și muzică, să spun și poezii, așa cum spune Jenny toată ziua, să spun și texte, să mă joc. Asta îmi place cel mai mult, să fiu tot timpul în joacă. Ține sufletul de copil. Te face să fii un copil în continuare. Activitatea, dacă ai ce să faci și îți place ce faci, atunci o să rămâi multă vreme tânăr. Dacă nu, viața o să te amărească, o să te ducă într-o zonă în care ești cu greu și mai bine să faci ce-ți place. Asta e sfatul meu pentru toți ascultătorii și net-ascultătorii, sau cum se nume. Undeva în mijlocul lunii mai, în ultima săptămână din mai am avut noi școala altfel, săptămâna școala altfel. Și am fost cu copiii de la școală la voi, la teatru de marionete. Tu nu m-ai văzut. Dar eu te-am văzut. Și te-am urmărit. Și ți-am urmărit evoluția. Și am fost invidioasă puțin pe joaca voastră. Pentru că mi-ar fi plăcut și mie să mă pot copilări așa. Mă mai copilăresc la școală. Dar acum, fiind copiii puțin mai mari, mai descălesc mai mult decât mă copilăresc cu ei. Avem și momentele noastre. Dar chiar te-am admirat și pe tine și pe colegii tăi. Sunteți extraordinari. Acum mă gândeam la o chestie și mi se pare nostimă, așa că o să spun. Vezi, unii copii se joacă cu păpușile, dar eu și acum mă joc. Așa că cred că e singurul serviciu din lume unde încă mă pot juca cu păpușile. Dar o faci atâta de bine și mulțumim. De minunat. Și sunteți o trupă de actori. Avem o trupă bună și suntem singurii actori marionetiști din țara asta cu titulatura asta, deși am trecut acum sub ordinea Teatrului Ioan Slavici. Noi ne-am păstrat încă obiceiul acesta care devine din ce în ce mai rar, țin să spun că și dacă mergi în Cehia, care e cunoscută pentru marionete și așa, încet, încet nu se mai joacă. Au o grămadă de teatre la țară care sunt părăsite. Dacă aveau pe cineva așa ca și genii care se ocupe de cultură, poate că și acum mai mișcau, dar nu mai. Am mers, am vizitat, ele încep să cadă în paragină. Păpușarii sunt tot mai rari, chiar și în Praga, tot mai rare. Mai există câte un teatru, dar nu mai au aceeași tradiție care au avut-o în urmă cu 20-30 de ani.
Asta înseamnă că nu mai iubesc copiii atât de mult. Nu cred că înseamnă asta. Nici eu nu cred. Se pare că, nu, dimpotrivă, copiii vor să se regăsească în păpuși. Vor să se regăsească în jocul pe care ei l-au, ca să se regăsească și pe scenă. Uite ce se poate face cu păpușa mea. Și de multe ori vin foarte mirați în spate și zice, mama, eu nu cred, eu cred că lupul ăla e adevărat. Și trebuie să le arăți că de fapt lupul nu e adevărat, că de fapt îl pui la nani. Până la spectacolul următor și că lupul nu o să-l muște și nu îi se întâmplă nimic rău. Deci ei cred cu adevărat, inocența lor e tulburătoare. Ei trăiesc tot ceea ce văd pe scenă. Cred că în cazul lor se întâmplă ceea ce se întâmplă și la noi în țară, fuga asta după bani, accelerarea civilizației, a tehnologiei, în care pe vremuri ei aveau multe trupe de amatori. Așa a început și teatrul de marionete din Arad. Trupe de amatori care le plăcea să facă asta. În timp au devenit profesioniști, au câștigat titulatura asta și au ajuns să câștigi, asta înseamnă profesioniști, să câștigi bani, să-ți câștigi existența din asta. Se pare că la ei amatorii au dispărut, au fugit la marile orașe ca să-și câștige și ei pâinea, care viața devine tot mai scumpă, mai accelerată, nu mai ai timp să faci ce-ți place chiar cum vrei tu. Asta se întâmplă la ei. Și au niște marionete senzaționale de frumoase. Deci la ei avem câteva și la noi în teatru, ne-au rămas dintr-un spectacol din Gelec și Vrejul de Fasole. Sunt impresionat cum au știut să le sculpteze. Și ce expresivitate au, direct în lemn, fără alte adaosuri. Da, da, da. Foarte frumos. Păi sunt de admirat și cei care construiesc păpușile, pentru că au mâini de aur ce iese din mâinile lor. Este iubit și dorit de toți cei care stau pe scaune și privesc spectacolul. Asta înseamnă să fii creator, așa cum tu creezi poezii, el creează o păpușă, noi creăm un rol, noi creăm o melodie. Așa. E bine să fii creator, să faci ceva cu viața ta care să dea un sens la ce se întâmplă. Deci cred că aveți un sentiment de mare bucurie atunci când vedeți zâmbetele copiilor, grimasele, câteodată lacrimile, pentru că ei trăiesc efectiv povestea, așa cum voi le-o prezentați. Da, și eu o să vă cântăm ceva acum, care are legătură cu teatru. Este o poetă care a scris, nu spun cine-i, că n-o să ghiciți, și care a pus sentimentele sau tot ce a vrut trăirile, le-a pus sub semnul teatrului ca și metaforă. Ia să vedem dacă ghicește genii despre ce e vorba. Să vedem. A publicului care a vid așteaptă finalul când vechea cortină cade. Finalul vechea cortină cade. Te-am asumat degeaba exaltări, ce veți vezi sub farul. A publicului care a vid așteaptă finalul când vechea cortină cade. Finalul când vechea cortină cade. M-am
așteaptă. Din anul când vechea cortină cade, din anul când vechea cortină cade. Nu-i așa că nu ghicești. Nu, nicio șansă. Vă mulțumesc din suflet. Am legat-o pentru că vorbeam de teatru. Pentru că vorbeam de teatru, dar eu nu cu intenția. Nu contează, dar se potrivește ca mânușa. Se potrivește. Se potrivește. Da, și mie mi-a plăcut tare mult. Tocmai de-aia mi-a plăcut, pentru că sunt teatru și se nimerește cu sentimentele care fiecare le ascunde în spatele lui. De exemplu, când ești la teatru, orice probleme avea, orice s-a întâmplat și cu cariera, s-a murit mama, a aflat când era pe scenă, au trebuit să joace, erau vândute biletele. Orice problemă ai trebuie să lași, pentru că spectatorul merită ce e mai bun și nu merită, nu-l interesează, nu-i treaba lui ce probleme ai tu personal. De-aia masca, vechea cortină. Așa este. Păi, și atunci când am scris versurile, eram într-o stare de care zici tu acum. Pentru că eram revoltată pe lumea din jur. Nu-mi ieșisere mie niște lucruri pe care mi le doream tare mult și atunci mi-am exprimat acolo of-ul prin versurile. Și ce plastic ai făcut-o, că e foarte plastic, are un sentiment care rezidă. Cine scrie poezii bine, în special pentru muzică, rămâi cu un sentiment ceva. E ceva acolo ce te interesează, legat de texte, că suntem folchi și ne plac textele. Și mai ales în fol, te regăsești. Da. Stările și de melancolie. Da, și ce impresionant atunci când îți auzi versurile cântate și îți dai seama cât de bine le-a înțeles cel care a compus. Mulțumim! Trebuie să ai o stare specială ca să poți să filtrezi textele altcuiva, da. Pentru că eu o să am altă viziune decât ce ai avut tu. Și atunci, ca să pot să le exprim optim, să poată să ajungă la public, trebuie să am un alt sentiment și diferit față de ce ai gândit. Tu gândești altfel când scrii un vers. Eu gândesc altfel când scriu o melodie. Da, totuși în completare. Da. Că se iasă în armonie. Și fiecare probabil prin prisma lui cerne ceea ce citește sau ce vede. Vă mulțumesc mult de tot. Cu mult drag. Pentru surpriza asta. Chiar n-am auzit de mult piesa. Da, și făcând un recensământ, mi-am dat seama că avem vreo 5 melodii sau cam așa ceva pe textele tale. Și asta și m-am gândit, da, de ce totuși? În afară de faptul că ne dragă Jenny. Pentru că textele ei se pretează, pentru că textele tale se pretează la muzică. Și asta e bine pentru ideea de cenaclu. Da, pentru că sunteți da. În cenaclu, e foarte bine. Deci așa s-au făcut cele mai multe melodii și la Păunescu, la Adrian Păunescu. A ieșit, a făcut un text și acum ia să vedem ce iese. Și de multe ori au ieșit niște capodopere. Așa este. Așa cum aruncarea lui în valuri, cum povestea și Caru, cum a fost scrisă și în momentul în care el a ajuns în fața microfonului, efectiv, nu i-a mai venit melodia. Dintr-o dată i-a venit și așa a rămas. Cum? Da, da. Da. Cum a cântat-o prima dată? Adrian Păunescu scria pe drum de la Botoșan la Vaslui și ei și compunea o melodie până atunci. De obicei era la modul simplu, dar să nu credem că simplu înseamnă rău. Simplu de multe ori înseamnă accesibil și rămâne foarte bine în memorie. Luăm, de exemplu, Unde duci tu, mielule? Ca și compoziție, ca și linie melodică, este o melodie de grădiniță. Apropo de școală și... Dar putem să zicem că rămâne foarte ușor a rămas în cultura poporului român foarte ușor. De ce? Că are o melodie simplă care se poate repeta. Da, și are și un mesaj. Pentru că dacă stai să gândești ce se ascunde în spatele acestor... Întotdeauna au avut mesaje versuri, în spate. Da. Dar a fost pusă sub masca, că vorbim despre măști, a simplității, a accesibilității. Și atunci a percutat foarte ușor. Așa este. Ajunge mai ușor la oameni mesajul în modul ăsta. Pe ce drag ne vintilă când zice întotdeauna așa, cum am să vă cânt o piesă, cea mai recentă compoziția mea și începe unde duci. Dar noi deja știm. Aș vrea să vorbim puțin despre participarea voastră la festivaluri și despre premiile pe care le-ați cules de când cântați împreună. Da, este nostim că participare la festival reprezintă o etapă anterioară. Acum pot să spun că suntem puțin mai versați în scenă, în cântat pe scenă, în mai multe genuri decât eram pe atunci. A fost o perioadă de început, acum nu mai avem timpul necesar să ne deplasăm, fiind și fetița mică,
timpul este mai limitat puțin. A fost o perioadă când am participat cu piesele noastre și am avut ocazia să le verificăm la jurii de specialitate. Și la care, public. Care analizează, da, și la public, care analizează text, analizează muzică, analizează tehnică, maestrie instrumentală. Adică să primești premiul de popularitate din partea publicului. Publicul te-a votat pe tine, pe care nu te-a văzut niciodată înainte. Și prima dată când îți aude... Este, da, o bucurie, asta e un mare lucru. Impresionant. Cred că e un premiu mai mare decât să zicem premiul 1. E un feedback extraordinar. Sigur, sigur. Ce zici acum, Laura, am participat în urmă cu vreo 4 ani, deci acum cred că piesele noastre ar fi altfel cântate decât atunci. Ascultându-ne, nouă ni se pare că atunci nu era chiar cum am vrea noi acum. Noi suntem ceea ce devenim, da, ceea ce evoluăm, nu suntem ceea ce am fost neapărat. Ceea ce am fost ne poate ajuta să fim ce suntem acum. Și participând cu piesele noastre, am avut ocazia să verificăm reacția publicului. Și Laura vorbește acum aici de premiul de popularitate, dar în urmă cu vreo 4 ani, poate chiar mai mult, trece timpul și nu mai ținem evidența, pentru că noi acum tot având spectacole, concerte, vedem altfel lucrurile. Atunci eram participanți, acum suntem invitați mai degrabă. Am participat la media și erau concurenți foarte buni. E bine că dacă nu sunt foarte buni, după aia n-ai unde să te raportezi, n-ai unde să știi că poți să crești de acolo. Ai nevoie de concurenți buni ca să... standard. Da, ai nevoie de concurenți buni ca să poți să crești. Și, într-adevăr, primele două locuri au fost ocupate de persoane individual, care cântau bine individual. Acum, într-adevăr, jurizarea între individual și grup poate fi dificilă. Mm-hmm. Și atunci, pentru că noi eram undeva așa, între premiul 1 și 2, au zis, dăm premiul 1 și 2 la persoane diferite, pentru că merită, erau buni, erau așa, și lor le dăm, ne-au dat 3 premii. Deci ne-am primit premiul 3, atunci, premiul sponsorului și premiul de popularitate, care pentru noi a fost o bucurie mai mare decât dacă luam premiul 1. Pentru că popularitatea a fost votată pe chestionare de către public în sală. Și le-au plăcut foarte super mult piesele noastre. Și am avut ocazia să ne întâlnim în altă locație. Ne-am întâlnit în Alba Iulia, în Ivăniș, cu oameni din public de la Mediaș, care ne-au cerut să cântăm piesele noastre. E nu festival. Să cântăm piesele altora. Am rămas surprins și frădănau cu noi versurile și melodiile. Asta e foarte important, să rămână în auz ceea ce scrii și compui. Și de atunci am participat la Alba Iulia, unde am luat premiul 3. Iar primele 3 locuri care sunt pe podium, de obicei, sunt la un nivel foarte apropiat. Departajările se fac ori pe criterii subiective, ori pe criterii obiective, nu știi niciodată, dar cineva trebuie să ia premiile și atunci ele se dau în funcție de preferințe personale, de ce cred ei, de cum văd persoana aia în viitor, de cum le plac compozițiile, cum le plac chitaristul sau, mă rog, sau alte chestii. Sau dacă e individual sau grup. Chiar și aici, dacă ești grup, poate să-ți dea un 3 și un te superi. Și confirmarea noastră a venit la Ivăniș, unde am luat marele premiu și atunci a fost un lucru foarte bun. Marele premiu e un fel de, când primești trofeul, de acolo mai mult nu poți să mergi, nu poți să mai participi la festivalul respectiv. Poți să mergi la altele și atunci intri în gașca celor care merg și pe unde merg iau marile premii. E adevărat că trebuie să ții cont și de alți factori, apropo de premiile pe care le iei, că uneori vin tineri foarte talentași și deși tu poți să fii mai bun decât el, ei sunt văzuți ca și expectativă pe termen lung, că la vârsta lor sunt foarte buni. Și atunci zice, domnule, ăsta e de tânăr, e bun, pe viitor promite. Va fi poate și mai mult, promite, trebuie încurajat. Nu-l descurajezi. Pe tine te știe, vine și spune, te întâlnește și zice, bă, voi sunteți până acum cei mai buni. Acum, cum se dau premiile, am întâlnit în culise discuții din astea, am fost luați deoparte, ni s-a spus, bă, voi sunteți, vă dăm locul 3, dar voi sunteți cei mai buni de aici. Dăm la unul că e de aici, de acasă, al doilea că ăsta e tânăr și merită și voi o să primiți 3, nu vă supăra asta. Puteți să mai veniți la anul să ne mai încântați. Da. Atunci nu te superi când ți se spune, că atunci înțelegi cum funcționează situația.
Dar pot să spun că de multe ori festivalurile sunt foarte strânse. Depinde unde nimerești. Dacă sunt foarte bune, atunci nici nu te superi. Poți să rămâi pe podium și ești mulțumit. Da, și pe lângă festivalul, pe lângă faptul că participi, atmosfera aia de acolo, parcă e de sărbătoare în fiecare zi și așa întâlnirile. Da, și competiția e foarte, e foarte bună. Bună și productivă. Da, și te ajută să evoluezi. Pentru că poți și tu să te plasezi așa în mintea ta cam unde crezi. Sunt deasupra celui care a luat premiul sau sunt sub el, înțelegi? Să știi că exact asta e după primele noastre, după prima participare am început să lucrez piesele instrumental mai complex, am început să arăt altceva, am început să lucrăm un pic mai atent la voce, am încercat să facem anumite compoziții mai accesibile, am modificat piesele, deci dacă le ascult cum le cântam în urmă cu 15 ani unele dintre ele, care sunt mai vechi, acum le cânt total diferit. Dar asta înseamnă să te asculți. Să te asculți, să perfecționezi, să dai ce trebuie, să arăți mai mult. Da, da. Și să vrei să recunoști că mai ai de învățat sau că... În mod, sigur, tot timpul ai ce de învățat. Mereu ai de învățat. Pentru că ziceai de marele premiu de la Ivăniș. La Ivăniș este un festival... Am participat și eu ca și invitată acolo din prietenie. Da. Cu organizatorul sau cu... Pentru că e cu participare internațională. Eu zic că foarte mult cântărește acel premiu în CV-ul vostru. Cântărește, că... cântărește, dar nu este singurul și în mod sigur noi, dacă am participat acum, am fi la un nivel care noi îl considerăm mai bun decât eram atunci. Și atunci eram de podium. Deci pot să spun că, da, compozițiile noastre sunt de altă manieră, stilul de cântat e diferit, instrumentalul e diferit. Eu știu că am vorbit înainte de emisiune despre Dumnezeu să-L odihnească, Vasile Mardare. Eu știu că tu ai învățat multe de la Vasile. Pentru că eram fan Cenaclu, el a fost prima persoană cu care am avut contact direct și de la care am putut să învăț lucruri, deși noi nu aveam timp de repetiții, deci noi nu repetam, mergeam în direct așa. Am mai avut greșeli pe atunci, eram diletant, începător, eram mai neprofesional decât acum. Și pentru că nu aveam repetiții, uneori ieșea bine, alteori mai puțin, din punctul meu de vedere, cum cântam. Și aveam tendința să cânt un pic cam tare pe vremuri, pentru că terminasem cantul clasic și mi-a fost greu, mi-a trebuit ani de zile să mă temperez la voce, să las din volumul pe care l-aveam ca să fiu mai omogen în grup. Ca să fiu mai omogen în grup, pentru că dacă aș fi cântat singur Tudor Gheorghe, îmi suna foarte bine. Dar nu în grup. Tudor Gheorghe cântând cu o fată cu voce mai sensibilă nu se potrivește. Și atunci trebuie să mă omogenizez la grupuri și să învăț să cânt pe altă zonă, mai de muzică ușoară, mai de muzică folk. Asta e diferența. Da. Mai cântăm ceva? Hai să cântăm ceva, că veni vorba de Cenaclu, să cântăm și o piesă, două din ce se cânta pe acolo, o piesă care nouă ne place foarte mult și pe care o dedicăm pecicanilor care tot timpul ne primesc cu pâine de pecica și cu mult, mult drag și prietenie. Așa, este cea mai importantă, prietenia. Trei sferturi în cer. Casa lor sărmană, Iisus, îndui-o
înfioșat un pic, coboară din icoană. Respiră-n toate un mister, ce satul îl îndrumă, trei sferturi să se afle în cer și doar un sfert în humă. Și nu se știe, sunt țărani sau îngeri, sunt pe semne cei care de atâția ani aduc în casă lemne și suflă în focul lor mereu, sporindu-le nădejdea e ca lui Dumnezeu, aflat în toți aceștia. Și uneori, la focul mic, din casa lor sărmană, Iisus, înduioșat un pic, coboară din icoană. Și uneori, la focul mic, casa lor sărmană, Iisus, înduioșat un pic, coboară din icoană. Am simțit atmosfera de cenaclu și parcă suntem în jurul focului, în plină iarnă, în preajma Crăciunului, atunci când parcă fiecare dintre noi este mai aproape de Dumnezeu. Așa cum ar trebui să fie tot timpul. Mulțumim pentru această dedicație minunată. Cu mult drag! Cu mult drag! Poate ne mai, poate ne mai cânti una din cenaclu. O să mai cântăm o piesă, pentru că timpul de emisie se apropie de final și mai cântăm o piesă care o dedic tuturor bărbaților care au consoartele lângă ei și care știm că este imperfectă, dar lasă-mă că merge așa, nu? Așa, se numește Imperfecta, piesa grupului Poesis. Noi ne place Poesis, așa că folcul începe de la Poesis, de la Emeric Imre. Ne place Poesis, sigur că ne place. Nu cred că cer prea mult, cred că cer prea mult, prea mult, prea mult. Nu cred că cer prea mult, nu cred că cer. Nu cred că cer prea mult, prea mult, prea mult. Dați-mi o fată cu pas ușor, cu șoapte de amor. Dați-mi o fată cu pasul greu, să se teamă pentru mine unde aș putea să fiu și înapoi când vin. Să găsesc un pachet de trotil, dați-mi o fată cu ochelari, n-aibă vițe prea mari. Dați-mi o fată cu temperament latin, toată viața mea, s-o iubesc pentru cât de imperfectă e ea. Și din viață în viață, s-o cer și să o împac de leac. Toată dragostea din mine ar putea să-mi capă bine toate fetele de pe pământ. Da, da. Dar aș da-o dintr-o dată pentru o singură fată, una doar. Nu cred că cer prea mult, nu cred că cer prea mult, nu cred că cer. Nu cred că cer prea mult, prea mult, prea mult. Nu cred că cer prea mult, nu cred că cer. Nu cred că cer prea mult, prea mult, prea mult. Dați-mi o fată cu somn adânc, să nu te audă când.
dați-mi o fată cu chemare de sus. Aleluia! Să-i fi Buddha, Mohamed sau Iisus. Să mă certe mult când prostiile ei dulci nu am chef să le ascult. Să bată din picior când mă uit atent la vipurile de colteurilor. Și oricât de imperfectă e ea, să fie doar a mea. Toată dragostea din mine ar putea să-mi capă bine toate fetele de pe pământ. Da, da. Dar aș da-o dintr-o dată pentru o singură fată. Una doar, nu cred că cer prea mult. Nu cred că cer prea mult. Nu cred că cer. Nu cred că cer prea mult. Prea mult, prea mult. Nu cred că cer prea mult, nu cred că cer. Nu cred că cer prea mult, prea mult, prea mult. Mulțumim, mulțumim, mulțumim. Mulțumim imperfecțiilor, imperfecțiilor de noi. Vă mulțumesc pentru această seară minunată în care am ajuns în cenaclu, ne-am întors și în timp, am trăit și în clipele de acum. Sunteți minunați, Laura și Cristi Bordaș. Dragii mei privitori, să știți că ne vom întâlni cu acești oameni minunați la Fol pe Pâine, ediția din acest an. Sunt invitați și o să ne bucurăm acolo împreună de vocile lor. Mulțumim Beatrice Moțiu, mulțumim Gabi Bereș pentru că ați fost acolo și ați făcut în așa fel încât emisiunea noastră să fie vie, ca cei de acasă să poată urmări. Sperăm să ne întâlnim cu bine de fiecare dată și vă doresc să aveți parte de cât mai multe concerte minunate, să crească Daria frumos și să cântem împreună cu voi. Deci nu scapă dacă... Da, sperăm data viitoare să venim cu ea. Da, o așteptăm cu tot dragul împreună cu voi. O seară minunată, dragilor, și sperăm pe miercurea viitoare la o altă ediție Cetatea Culturală. O seară bună! Cetatea Culturală. Cultura la noi acasă.